Astăzi plecăm într-o mică drumeție. De fapt, explorăm un loc pe unde n-am mai fost și ni s-a părut nouă că ar fi o potecă care dă undeva. Noi căutăm un loc ca să facem un ceai sau o cafea. Bă, oricum, ideea e că, uite, suntem aproape de colină. Cât de fain sunt copacii ăștia aici. Cum ar fi rămas întregi. Hai să-i tăiem. Hai să-i tăiem pe toți, a? Cum ar fi rămas întregi. Stai liniștit momentan. Suntem aproape de locul unde vrem să ajungem. Undeva acolo sus. Căutăm un teren mai plat. Să ne instalăm mini-tabăra. Am mai făcut un ultim efort și am ajuns sus pe colina asta unde ne-am propus. Foarte frumoasă priveliștea de aici. Foarte dificil să mergi pe frunze. Văd că în jos e un fel de... nu un fel, e prăpastie pe aici. Suntem la capătul lumii. Numai că foc avem, gata. Da. We are good. Asta e puțin mai pro sistemul, dar na, face treaba. Perfect. Sunt foarte multe poteci prin pădurea asta. Putea fi făcut și un traseu pe aici, ceva mai mic. Iar acum pare foarte întuneric pe cameră, dar nu e chiar așa de întuneric. Dăm jos spre drumul principal. Am găsit și niște urme de animale. Ăștia, nu știu, s-ar putea să fie porci mistreți sau căprioare. Am auzit că mai sunt porci mistreți pe aici. Și porci în general. Și porci în general, da. Dar foarte frumoasă pădurea și aici chiar e fain de o drumeție. Foarte frumos traseu. A picat băradul ăsta. Care e ăsta? Ăsta a picat. Mamă, cât e de mare. Noi de acolo am venit. Și am stat exact undeva în partea aia pe colină. Focul l-am făcut într-o groapă, l-am stins. Am ferit.
L-am acoperit, l-am rezolvat. Mult lămul pe aici pe potecă. Câteva alunecări, 2 căzături. Și mai avem foarte puțin până la drumul principal. E peisaj de toamnă, multe frunze, copacii zgri, dar e foarte frumos, e o temperatură perfectă de plimbare. Până acum o oră cam așa a fost soare. Vedem în ce aventură ne îmbarcăm data viitoare.